Sunt Laura Morariu, ambasador al Cercului de Donatori Brașov și te invit la bine! După un an în care nu ne-am întâlnit, anul acesta, ediția 9, are loc online, pe 25 martie, începând cu ora 18. Cele 3 proiecte pe care le susțin fac parte din comunitatea brașoveană. 75 de copilași din satul Cutuș doresc să studieze, dar nu au logistica necesară. Cursul de calculatoare pentru nevăzători. 7 mame și 27 de copilași. Mamele vor să învețe să gătească, să citească, să scrie, să socotească, să-și gestioneze resursele limitate. Ce înseamnă cercul pentru mine și de ce am ales pentru a 3-a oară să-l reprezint în calitatea de ambasador? Doamne speciale unite pentru a oferi bucurie, zâmbete sincere, îmbrățișări calde, visuri împlinite, oameni încântați și mulțumiți pentru binele dăruit. Mulțumesc!